Bună seara, vrăsmuzitori! Bine venit la altă mobeti armânească, că acum adrăm ca fi joi. Azi mi hârsesc cu multul că am oaspită Lila Cona. Lila s-a aflat în Hoara Dubrușana, aproape de Știp, tu Republica Macedonia de Arațili, și cred că am legată de o întreagă lume armânească. Eu duchea perifană și tihiroasă. Biții facultatea de filologie, are adrată multe lucruri, tu ți mutaști partea profesională, dar n-avea am vițai că niham himșca colega ni tu una di tu multi lucruri ți le-are adrată Lila, tu partea de interpretare, de apriduțari. Ama Lila are adrată mult mai multe de mași interpretare. Are lucrat mult tu ți mutraști partea frânțească, are adrată lucru em Scopie, em Paris, și tu anii 70 lucrurile dusi Belgradi. Eu armasi, eu știmilisi fumele ei și fu președinte la Societatea Lunina. Eu andrepsi proiecte culturale cu Academia de Științii Culturale, de Științii și Arte ale Sârbiei și cu alte instituții culturale are lucrat ani paradă și are scos tu migdani cărți, em pe armânești, em pe sârbești cum este antologia poeziei armânească contemporană, ți-o scoase la anul Downie Hingiț, și altul volum, Presa armânească tueta Mirăriei Otomanii, la anul Downie 11 Hingiț. Și tot nu oară, mare adrătă un lucru mult salami și mult zori, are adusă pe limba sărbească cartea al Nicolas Trifon, armânii Ițido Iuva, Les Armans, un peuple qui s'en va. Este mare lucru, tațea că cartea este mult lungă, este în plină, cu referințe istorice, culturale, este un lucru mult zoris, dacă ați să dare un apriduțare atât mare pe aistu turlii de carte. Vă întreb, știi partea asta, ți oare dată tu tipul seara de cărță? Tutnoare este prezidentă la PEN Centrul Armănescu, Timilusit Beligradi, tot de este proiectul lipsește să zburăm, tațea că am avut de la mulți alți oaspeți de PEN, de este organizație internațională, și mi hârsescu că pot să întreb azi mai multe și omul ți a avut ideea și adră ahântul copus ta să dare de lihia, ta sibă și limba armânească sum umbrela asta mare PEN. Lila, nu știu desi mi-avță, desi poți să dai cali la microfonii și la video. Mindescu că avem ca una mică bilei tehnică. Ma nu avem. Bine, Ótimo. Lila. Bună seara! Bună seara tuturor! Bună seara, Alexandra Mihărsescu, ca și Mimărescu, ca mi luat pe este podcast, emisie care este de mare simăsie noi armeni, cum zic mine, de tot na denda lovum, denda să mintă internetul armeni, nu avem frică, nu avem stat, nu avem internet. Așa este, de lihia asta o știi mini, că învițai multe te armâni și mindescu că și Șturlia cum Zburescu, să drăma bună și mai bună, tațea că avem internet. Sigur, a zburăi armânește acasă, mă ajută mult tu anda poți să avți și alții cum zburăști și anda poți ghivăsești textul angripsit Așa. armânești. Mindescu că ajută mult tu. Ai dichi, așa că avem internet. Lila, nu știu, de să Hurhescu, mindescu ca să Hurhescu ca cum adrăm noi cafioară de la soi, am dapoia va sam niheam ambodius să iau apofa să cuți să Hurhescu de la lucrul la tău. Am să hurhim cu ția sti prota să închisim cu taifa. Ți poți ne dăți de soia ta, de sunt ei, cum le era numai a părinților, a păpâinilor. Escu de la soia conilor, când vinir aua, eu mi feci mini, Dobrășeana, nu se știe data precisă, am tu bitisita de eta 19, când multi fumei, anamese de și noi conili, ne aflăm de este parte de graniță, de tu Macedonia de ază,
desi se închiseră granițele țisfeații, armaseră că aveau munță Osogo, îi le păștea copiile lor, vera și iarna, a cățară și dară case, pitu am vărliga de Căsăbați. Dobrușana mea este aproape de Știp, ninga Aurulu Bregalnița și un mult mușat loc, n-ai mai mușat loc de mine, eu mi feci, era nică hoară, cu mai mulți armâni și cupțeni cu îndau fumeli turțești, de turți. Mhm. Tatăl meu avea patru frați, toți lucra cu oile, cu tutipăta. Tatăl meu Nachi era mandragi, cum îl zicea atunci, el dracaș. Mhm. Și în casă, la noi în casă, aveam mandră. Eu l ducea laptele lanță vițini din hoară și ne scântea alte hori și el l drac caș și după aia, aceea era un lucru haide voi zic, nu privat, dar cașul îl dădea la stat, la fabrica de lapte și de caș de stat. Dada mea Stoica era de la Cărănicăni și a de Dubroșana, de Dubroșana aproape de Cumanova. Și când eram mică, nu era dip limbit cum tora dau Dobroșani, și cum de aflat de dau Dobroșani, unde de câte știp și lantul de Cumanova. Și făceam hază cu acest lucru. Tatăl meu avea trei frați, la Lisanta, Naima Marley, la Limita și la Licola, care nu băna Dobrășana, el s-a află tu doile polim s-a află ca văinic la tu Sârbii și l luară tu vreo logor, nu știu, tu Cehoslovacia, tu Ceșca, tu nu știu eu, stornă de aia, după polimul, ama stimiliusi fumealia lui Subotița, tu nord aproape de Ungaria. Aveam, cum zicea știni, creșteam tu una fumeaie armânească, să fie armânească, cu surările mele, cu surinii, cu teti, cu lălăini, cu soia tută. Până la ilichia de 10 ani, când cu sculia fugi știp. Și atunci, niheam câte niheam, ne lărgeam, ca noi protul din Hoara am cumpărat acasă știp, iar toată soia s-a adunat la noi, care ficiurit de la de la fomealia din Hoară, ajungeate la sculii cama mare, era la noi. Așa era atunci bani. Iar bănam tuz de dum. Păile, paplu zica, nu că năsui jale, nu că năsui jale, că se mori nintiți mi feci mini, cum zicea dada mea, cripă de căhării, că se tu dau ori le drară confiscația copiii, prota anul 48 și după aia anul 50, că ți nu-i tăcni, nu minduită să le împartă când o drară copiii iara, ea cât mare, de 2 ani, nu minduită să le împartă avciorilor,
Și iară le luară tutițele, da? Și le-adrară proletar, zis cu. Baba Chirața era persoana mea icoană. Aveam 56 ani când muria, tu zicea că ne aduc mult cu baba Chirața și că eu eram nipoata n-ai mai mult vrea. Ațea noapte când zdusi în zeană la Dumnezeu, ne spunea că m-aș minic mică tata să mi vadă. Deseara și nu știu și ne spunea. Anul 63, tati ne purtă tuți, știi, la casă și își de tu seama, 2 ani mai înainte, voi zic, când o închisi la scolie, știi, să lăxi bana mea. Nu eram vechi fitică, nică, când a insi tăie ficiura mea. Că vin tu un altă milie, vin tu că să bă, Dobrșana mea eram hâidipsită, eram liberă și cum voi să fac hazi mine cu nepoata ța mare, eu eram prințeza agră de Dobrșana. Puteam să lăgăm ius vreți, ius vream, că cum tati nu avea fcior, mine era mălțea fata ți era fcior care îți ducea să juca cu fciorle, îți ducea cu caii pe pădure, în conclos și eu mi duceam ca, ca un puliu liber. Când o vin știp cu sculia, tutti se lăxiră. Se lăxiră că vin tu în altă situație, eu alanță, eu protă nu zburam limba. Mm. Nu aveam limba mea. Mine o aveam învățat limba macedonească și nu aveam probleme cu ea, ama iar era un șoc pe mine că nici sora mea, mama mare care îți duse cam înainte, un an mai înainte de mine, știi, mi văria, nu zburăm armâneaște ca, vă zic că armâna, vlăinca ta. Și mine nu le că seam după țale lucruri că ție asta ți-a nebună că ies cu armână. Țihim noi manghios că him armânii. Ei nu știu limba noastră, noi știm limba lor. Și m-am sus de ei. Ama, așa era. Mm. He, după acel dor de minduiere pe identitatea, ca ti una fitică de dați 11 de ani, era niheam confuză. Mm. Am duchearea de caescu armână, ca afram afirmații și tu cărțile când andahurhim să învățăm limba franceză, Franța tu la scolii, și după aia la gimnaziu latina, mi măream mult că vedeam că limba latina și aduce mult cu limba noastră. E. Și pe mine era mult efculă să înveț și atunci mi duceam minicama superioară uh, cu pe raportul cu Alanță, ți nu era armâni Mm. și avea probleme să învețe limba. Și ți era ficiura mea.
tinereme mea. După anche sì, dopo liceo, dopo gimnasia, mi ingressi la facoltà di filologia in Skopje, ma con zăcea dademe nume că ți-a locul. După un protlo an, când obitisi tu meslu de Cirișer, tu sona de Cirișer, li det tutti examenele de anul prot și avea una, facultatea noastră avea un contract cu agenții de Parizi și cu Alliance Française de Parizi, ția sculia ti xeni, ti studenți xeni, și mini, tu 31 de lunar, trapșul ti Parizi. Eu trecui mai luză patru ani și jumătate. Mi tornam mi tornam de examene, unul oră tron și iară fuzeam de Parizi și după diploma Skopje, la facultatea de Skopje, apliquei un stipendii de, haide, tora, zăți, post-diplomă, master, nu știu cum se zice tumță, din noi era studii de specializație a limbei. Și atunci mi duchea ca studentul, un studentul veru la Mm. Sorbona. Era mare lucru de mine. Em cum? Și iară Alexei și iară slăzi cercul. Protaștip, după aia Scopia și după aia Paris. Și Și după aia când tu te... mi Când, tornai, după studiile tu Parize, mi tornai și mi tornai știp. e, Îți aveam ahăt tu mirachite, strec un chiro cu fumealia întreagă, ca tot ne eram largul. Și me cățai la lucru tu una firmă. Știp, eu lucra prota tatăniu și lucra de pe sormea, ca economistă, ca specialistă de finanții, sormea Elena. Și zici, geni, aveam ocazie atunci să Skopje să Institutul de Cultură franceză, am Doda, Lena, Zăsimtrea. Acolo, tu institut va să ai carieră, ama nu va să ai părați. Lipsește să ai apartamentul cu Nichi, Ina ne cheamă acasă, să ieși cu noi toți și după aia vezi ți-o sfați. Și așa și sfații. Trecui 2 ani și un examen, 2 ani și ne cheamă. Știp, și după aia fuzi Belgrad și am venit ca Belgrad. mhm. Au BTC cercul de bana mea. Au adrai fumeai, mi mertai, insifați Elena, una hie care îmi dea de minte nepoata Suncița, care are 12 de ani. Oh, mulțumim tu. După 12 de ani, mi hârsi cu neputicul Strahinea, care ea tora tin dau zile umplă un an și cu vrerea al Dumnezeu așteptăm nică una tu bitisită de lunar. Ați vă bănează, țin. Și că ești cu multul hărsită cu, cu hilimea și cu ația ți-mi hărsește cu mușata femeie. Timșat. Uh, Beligrad tine mi descu ca dragi lucru de filolog. Așa este. Tăța că filolog ești. Da.
aceea este profesia mea, filologia, da. Va te întreb cam da poi amindescu de cum de cum vizuși zânata asta de interpret, tățea că mine mi hârsește multul, îmi da mult harau. Am aprota, mindescu că fații să te întreb de inițiativa asta hât îmșată și hât zore adrată și hât nauă de PEN. Nu Da. a fost nădăstațeți, nu știu, ți asti PEN, organizația PEN, și ți va zică că intrăm și noi tu PEN. E, Penny este una mare fumelie, fumelie de name a scritorilor, jurnaliștilor, artiștilor, intelectualilor. Este organizația PEN Internațional este fundată da unii 1911. Mhm. Ți va zic că noi, ca PEN Armânescu, ne constituim, ne fundăm 100 de ani după. Poți După vii. existența al PEN internațional. Una remarcă că uh, uh, nu era este intenția baš atunci să adunăm tot 100 de ani de existență al PEN internațională, ma și fu. Mhm. E, după, ninti să ne adunăm tățea dată mare de dații de sumedru, dații de izmăciuni, da unii un springhiț Beligrade la adunare mare, la adunare constitutivă. Avem un chirou de dații 13 de ani de lucru, ca să ținem la cel nivel, ninti noi să ne adunăm, după aia anul altul, anul 12 apropierea la PEN internațional, mi se pare că era mult mai ușor decât uh, lucrurile noi să ne adunăm, armânii, scritori. Ghini, sfiații, cogitorul a toți membrii noștri care sunt numai poeți, scritori, amași mări ghinificători, care ne ajutară să odrăm este adunare constitutivă. Acel an ne ajută mult domnul Canache, Canacheu Costa, Costica, Costa Damov și alții. După aia, testul an, de anul trecut, le Hristosescu, de tinimul tuturor care ne petrecură donații, să dezvârtim asta activitatea noastră, să ne adunăm. Awal avem najmä mare donator, najmä mare ginificator, domnul Stere Samara, domnul Toșa, Iara Costa Canacheu, Costica nostru, nu ne lasă putem. Toșa și alții mulți, cât, care cât putu de adi și de adire cu inimă și noi ca PEN, cu, cu mare ananghi, voi zic, cu mare ananghi li ufilisimo ești separați, ti activități de lihă ti si măsii. Ația ți mi înverin în ihiam că
ca cum him organizați pe nivel regional, este skamnul Belgrad, ca oană putem să dăm registrația, am avem lumăchi ca filiale, tututi staturile iubănăm, noi românii. București, Sofia, Atena, Tirana, Scopia, si chiama tutti stu Sârbii. Eu sunt viceprezidenții alistor lumăchi. 2 ani intri cu ideea și organizația și cu copustoli Chiri Manțu, adrăm un seară armânească de Don Cupen român la Biblioteca Națională, nu națională, Biblioteca Central Universitară, Vahi? universitară, da. Tu în Palat Titianami fu un evento di marissima sì, prota, mi îndoiesc ca pen centrul român nădrăună tii mari, ca cum știm, armânii nu sunt precănăscuți tu României, limba nu este precănăscută tu României, ama pen centrul român në feții tinii ca ndahim idjet pe istul nivel, pen românescu și pen român. Așa vrem să lărzim relațiile școlanță, colanti pe centruri și mai mult vă mehărsescu ca să putem să odrăm cu pen centru grec, dit gărții, cât se acolo sunt poziția noastră armânească ca popul, mai mult tu nu o zic tu pericliu, ama cu problemi ca staturile i ca sunt membri a Uniunii Europeane, nu ne pricunoscu noi armeni ca popul a Horia și limba noastră ca popul a Horia. Gini, ama zgheață pe zgheață va să ajungem și tohtări relații cât se minduiesc ca bărnurile de azi, ștu gărții, ștu românii, ștu anticratorul iubănăm, au alte minduieri ti existenția de un popul ca cum him noi, că noi nu căftăm conflicturi, noi adrăm punti de colaborații, de acquisiare cu toți avanță și nica mai sus coței, iertați, coței popului care, anamisa de care bănăm. Știți, este mult importantă de noi să le lărzim oțeale lucruri, ama lipsește noi mai mult să lucrăm cum? Așa că una cale de ardrare ațeale punti care ațelei punti care o doșominti, să le să dăm traducții de mările literate, mările scritori de un popol permanește și a noștri scritori mări pe limbă romană, pe limbă greacă, pe limbă macedonească, pe limbă vărgărească, și pe mările limbii. Cât e importantă? Cum ținem limba? Cum să ținem limba noi, tu sărbii, ionori,
mai mult de 300 de armâni registrați la statul. Nu are altă. Limba îngrăsită, literatura, așa ceva să lăsăm toară de ței ind după noi. Ama tirolul este tora să adunăm talenturile noastre, a noastră, scritorii, poeții, regisorii, traductorii, ca aceții sunt, ți pot să lărgească limba maninti, să ducă limba maninti și să prezentăm literatura noastră și aceea de etile trecute, ama cu accentul pe este diază contemporană, cu antologii pe multilimbi, cu alizări de poeți alepță, su că avem tora posibilitate, avem posibilitate și membru de Comitetul Tiniț Limbi, din drepturile a nislor limbii. Avem o acțiune care Cafea Zduții, maraton de poezie, videopoezie, de are trei ani cum știm, de cum știm membri al PEN Internațional, 3 ani dăm prota eram mini, după Kira, și este an Spiro, cu una mult îmșată poezie, noi poeții de a populorniți, care îți duci de la data de 11 de scurtul până Zbitisescu, îți da cafe zu câte una da o poezie de diferente minorități. Care este una mult îmșată acțiune, zburam cu Kira să dăm și noi singuri cafe stămână, haide să nu-ți duc cafezu, cafe stămână să dăm un portret poetic, video, care vă ducă pe site-ul al PEN Armănescu, care nici nu-l avem odată, ca nica nu n-adusem apofasi, desi va lăsim numai PEN Armănescu, e că nu va lăxim, care idei PEN Armănescu, așa cum him registrați știu statut, avem idei tu anul Bisoni, ta să lăxim tu PEN Armân. PEN Armân him pe limba engleză registrați. Membrii de PEN Armănescu, dit Macedonii, dit Albanii, Arbinișii, dit Gărții, nu sunt o simfonii să lăxească numai. Ideea vine de României și este susținută de scânță membri al PEN dit României, cu minduiarea că nu mai este mai uidisită, ma gini va siba purcheată la Europa, în concluență. A eu mi îndoiesc că numai nu lipsește noi să nu alăxem. Noi him armâni și instituția noastră este armânească. Pe centrul armânescu permânește, Țințărski Pen Center, cum hi registrat sau atu Sărbiei, și pen armân ti pen internațional, ti tu să lanță în afară de noi. De la altă parte, mi îndoiesc că acea idei deschid una discuție de alexarea statutului care ne toarnă înapoi. Tățea mi îndoiesc că răsmeavdă membrii, că răsmeascultă membrii
Alpen Armânescu, Ază, Tora, Minduescu că lipsește să minduim, ghini să minduim este idee, să nu ne aflăm tu situații ca cum se află Consiliul Național Armenilor, care de furnie de alexarea numele intră în fază de hibernație și nici nu putem să ne ciupăm de testul situației. Mini va mi duchesc cu multul nebun care să lăxească, care să ducă apofasi cu votarii ca membrii de România sunt majoritari tu avanti, am aminduescu ca care să le votăm ațele lucruri pe nivel de lumăchi, de filiala lumachia de România va să tu partea minoră. Că ți cum zbori cu pen cu lumachia de tu Sărbii, de tu Macedonii, și de Tvărgării și de Gărții, de Tarbărișii, ei nu sunt o simfonii cu Alexarea numai ei. Gini, acest lucru va lăsăm de toamnă, când o să avem adunarea Alpen și am nădei că ne aflăm pe una soluție, pe una apofasi care va să aibă tu, care va să aibă bună și va aducă amintatic tu activitatea de ninti, de tu unitor. Și Mândruiesc că tinerii ați preocupația, ați lipsește preocupația schiba noastră, că ți Tora, Minescu, prezidentul. Am 74 de ani. Viceprezidentul ne este Chira, care are 2 ani mai mult de mine. Și așa încolo. Și lanță nu sunt cam tineri de noi. Ți voi zic că le dau apel a tinerilor creatori, scritori, jurnaliști, traductori, să intre, să proache și să ne dai idei cum să ne ducem minte, ție activități să avem, ție astea ți-le răsește lor, tu ești un nou chirou de globalizație. Noi bănăm, tu ești un chirou, ama nică le avem tu minte, ațeale cam vechi idei care poate să sibă care nu, poate să nu hiba actuale, tora, nu hiba, poate să nu lărăsească a oamenilor tineri. Te-ți zic, să nu ne ducem cât la chiriare, escu sigură că avem un sorin în agnoste, tini rom. Te avem tini, Alexandra. Și mi doresc că tini cunoști mulți tineri, fete și piciori. Și acolo tu România și cu lucruri ți-l faci, mi îndoiesc că ai contacte și talante creatorii. Dați-ne idei. Internetul este una ciudie. Cu acest podcast care l-a dat voi, dau una afirmații a limbii, a limbii, a oamenilor care sunt corpusul armânescu de profilii diferente. Am ți vă zic, lipsește
vizui multe podcasturi voastre, vizui multe moabete cu tineri oameni, cu tineri fete și feciori, de, de multe profesiuni și mi îndoiesc că anamisa de cei oameni tineri are mulți care îngrăpsesc cu ei singuri. Ți va da vă lucruri, ți este aproape de scopul al pen armânescu, am avut că nu ocazii, că nu știu cum snaproache, cum zină tețea a tuturor văgrescu, apruchează să ne cunoștem, să intrați înăuntru și să-l trezeți voi, tinerii, lucrul minții. De toamnă lipsește să avem adunarea și electorală, să confirmăm, elecțiunile le vom tu izmăciuni, ama tijale armasim fără mulți oameni. Ne se dusi 2 ani înainte, ne se dusi Nicola Trifon, care era viceprezidentul. Mario, ne fugi tinera Elena Manțu. Ne lăsă și secretarul general. Nu, nu este lânzit, am strapsi de la funcția de secretar general, ștora nu avem secretar general. El strapsi că ți-a avut mari critici de la membrii al PEN Armănescu, că nu este să fie armân, că este maș dizerține armânească, că nu îngrăpsește pe armânește, nu zburaște armânește. Noi tu să tot băgăm și o adaptăm acea apofasi că membrii Apen Armănescu pot sibă și oameni, scritori din urmă și ți nu sunt ți nu avut ocazie să învețe limba armânească în casă de părinții lor, că sunt reprezență de la vechea diasporă, de bărnuri mai înapoi limba schiru, ama ei zduchescu ca Uduchescu zărțina lor armânească și au mirache să lucrează ti lărzeare, ti afirmație a limbii armânească. Mhm. Eu mi îndoiesc că nu lipsește noi ca una organizație democratică, nu lipsește și himupțâni, nu lipsește să ne dăm acel luxul să iavinăm în afară oamenii, scritorii, intelectuali care sunt o dezărțire armânească, a nu uzburăsc limba și nu îngrăpsesc. Delihia are o unică diferență în amisa de poezie, de scritorii care îngrăpsesc și zburăsc pe limba armânească, am știm și faptul că protele cărți ți-l îngrăpsiră șnica are ahteri cazuri de membrii alepți de pen centru armânescu, era tipusită pe limba românească, macedonească, vărgărească, gărțească, arbenișească. Își dip de aia singuri și a predusea pe armâneaște, și voi zic că nu este una mare mărtie ca aței ținuți Zburăscu
și ținut Grăbsescu permânește, nu va fi bună, nu, că va fi bună mare martie, mare să discutăm de la pen Rămânescu. A avut măhtari idei la conferenția de Zoom, pe Zoom se odrăm protlo marțul ăsta. De atunci nu avem de furnie de sănătate, de furnie de alte lucruri, nu avem altă andamosi. Lipsește eu aveam năiete zi în București, cât la ziua națională, să-mi străvusescu cu lumachea cu membrii de la lumachea de Trumănii, ama de furnie de sănătate nu putui, idia ștu Macedonii, ama Mindescu Catora este zile, are un pen macedonescu a dar una conferenție internațională, balcanică, un sirtul de pen centrului balcanic, eu să promovească și cercul literar balcanic. Asta e ideea noastră al secretarului general nostru, al Dušan Gojkov. El tižali nu va spate s duc Ohrida Vasibița, andamo se de la 19 până la, de Cirișar până la 12 inghiți, 3 zile. Eu am înainte să mi duc și maști furnie, tas nu ținem tu izolație singur, cât se care să ne închidem noi din interlantor, va năgrășească și ei noi. Era mult hârsiți tuți, voi zic, najmä mult este pen centruri de la regiunea de Balcan, cât se tusoni și armâile amintară pen centru al lor, ștora nu este chirou, ta să nascunde, ta să chirem chirou de discuții, ți nu sunt tu, ți nu aduc amintatic, mi îndoiesc că este chirou, să le greșim ațeale lucruri țin dispartu și simnăm ninti. Așa este și când Sony ninte să intrăm tu emisie, noi zburăm de un actare scritorți nu îngrăpsi permânești. Ama ți-a lăsat una carte mult de simasi, una carte, un serie de cărți mult de simasi, ti sârbi, ti cultura Da, sârbă. Zburăscu de Borislav Pekic, ți-a îngrăpsit Lâna de Malmă și testa te aveam întrebat, tata că știam că nu este, Lâna de Malmă nu este adus ni pe angliceaști, ni pe română, ni pe mai multe limbi ți le știu, ama 3 tomuri sunt aduse pe frânțești, așa hântu. Și mea că este cu un... zborul din Inti al Nicola Trifon. Yeah. Știi? Și mi minduiam țimșat că mea, pentru Sony este un om ți nu îngrăpsi pe limba noastră, ma este un om ți îi duchești zărțina de ți îngrăpsește. Maxus că, cum ni zise și știi, îngrăpsește te lumea. Da, da, da. Te ți-ai amintit că noi hintuți, nu maș noi armâile. Noi toți este niți populi, și sârghii, și români, și macedoni, și noi hintuți niți populi. Mult uniți când ne mutrim în față cu francezii, cu germanii, cu englezii, cu toți avanță. Noi him toți niți și care să nu ne ținem noi, anamesa din noi, și care să nu ne precunoștem zărținii,
uchirum limba tumulti bărnuri. Svidem tora să dăm un efortu, questi ți le avem, instituții, questi possibilitati ți le avem, cu drepturile ți le avem tu Macedonii, svidem să intrăm cama ahândos tu structurile europeane și după să avem și cam abțăm probleme și cu buget, ti activități, și cu afirmația că nu este duri unul a răsnerzi la congresul, eu ativeadă toți, și după chiar nu ești ziua. Că noi părați, că noi cadri, că noi care spitreți, 3-4 ori băgai când o să funda este comiteturile. Are la PEN internațional, are PEN, are comitet ti scritori tohapsi, ti irinii, ti tineri, tora este najma noul comitet este comitet de scritori tineri. Și acolo îl băgai Sorin, tu ariș comitet tineri, acolo îl băgai Anca Vrana, Dușan era tu, este comitetul de Irinii, Sotir l-aveam băgată de scritor Tohapsi, că el are și experiență personală, ama nu lucrează, nu sunt activi, nu știu cât se. Ca a tuturor la Pitricui, hăbarii ca îi băgai toți alii comitetului. Ama tu genitorul va să aibă cam multul. Eu știu că ca fiind de ei și au lucrul al lor și asta este prioritatea lor și fumelia și lucrul și încolo, ama că avem ocazii să drăm ceva, să ne prezentăm zborul nostru, literatura noastră, limba noastră, să nu îngreacă să le lucrăm și aceste lucruri. Nu că aftă mult chirau. Ațeali comiteturi rimași sunt tutti pe internet. Ți da așa ca noi tot acum zburăm. Ți petrec linkuri și intră toți are. Tu ți zburăsc cât știu mine, tu ți zburăsc cu și engleză și alte limbi. Ațea nu-i problem de comunicații. Am lipsește schimb când le vezi toți de America Latina, de Asia, de tohtari, sunt o prezență, caftă afirmații a limbii a lor, caftă modul și cum susțină tubană, cum să o fermească. Noi, eh, când am impresii că nu drăm ceva. Este era pesimistă. Nu vă ieșiți. Așa este că tine ești un om mult. Nu, nu, fraza de Sony era nici pesimistă. Eu ți spun tot, na, tuturor le spun. Nu escu pesimistă, escu mult optimistă și mi îndoiesc că și este mobet de azi, a cei care vă avdă, vă sminduiască nihiam și vă da nihiam elanti sintră cama a hândostul lucrul alpen. Vă Așa, clisesc cu toți să ajutați. Aua nu mi îndoiesc cu agitor financiar. A, vă caftu agitor ti voi, ti noi, ti limba, ti literatura noastră. A știu că are, mii știu mulți, care nu sunt înăuntru. Îi clisesc cu toți să aproape. Că este o ocazie fantastică să nu uchirem posibilitatea de
lărzearii, a literaturii noastre, poate că schimb cam activi, putem să dăm aplicații. Noi, tu Sârbii, avem probleme cu, nu știm tu Europa, ama putem să dăm proiecturi de aplicații dit României, dit Vărgării, dit Gărții, de tot de dun. Să avem părați, să tipusim cărți. Noi avem poeți care le știm de dietă, poeți care nu au tipusit una carte de poezie. Nu au toți posibilitate financiare să tipusească singuri. Am cu ajutorul al pen și activitatele putem să scutem multe, dau trei cărți tron. Schimbă tutti bilinguali, trilinguali. Noi, dușan șminit, este almanahurile, ți le adrăn cafean de activitatea alpen. Este carte care o vedeți, este prota. Ti dau unii una sprânghiți, doi sprânghiți. Adrăm și doi sprânghiți, pas sprânghiți. Nu știu din astea. Pe trei limbi, pe românește, pe engleză și pe sârbește. Și o avem pe PDF, pe frânza al pen armânescu. Ca fiun poate să o depună și să o ghivesească. Ți adrăm, eu participăm, ți cu care ne solusim, tutti sunt înăuntru, tu cartea este. Și ți astea hăbari, pe noi, am așteptat lanță. Mie că adrai un mic tiraj ca carte, ti bibliotecile, ti institutele, ta să nu caftă pe PDF, pe internet, să le duc tu mână, să le aibă tu bibliotecă acolo, pe tricuiși la pen internațional, să le aibă acolo, să aducă aminte, să-ți vadă că noi, armânile, lucrăm ceva. Pen românesc lucrează. Vor să aveți și cam mai mulți oameni și cam mai multă energie totna și să vim lucruri lu ambar. Tăța că mindescu că ti partea de vizibilitate fații că him și noi tu este organizație cu atât lungă istorie și ți adună atât multe limbi. Și ti noi este un lucru mindescu bun. Ama vor să aveți foc, žvoli și chiros la drastuti. Voi spitrec ca una dimandare a vărătini rom care știi să dară țările lucruri, să dăm tu soni un site al pen armânescu, care mi-avdi și care mi-ascultă, poate să mi contactează să-i petrec ți lipsește de hăbări, de informații, de date, de tutti, slădrăm acel site. Găsim mult mai ieftin. Avem Facebook, avem, nu știu, este, cum zic, Îmi pare că Twitter aveți, când vă căptai, îmi pare avem că și Twitter, avem și, este, cum zic, are și de camera. Instagram, atârja. Instagram, da, Instagram, nu integra. Mine nu felisesc cu multul și că, nu știu, ama nu-i duri. Noi lipsește să avem site-ul ne lipsește să adunăm documentația al PEN Centru Armânescu, de-anda să curhi până simnă, așa o avem tu carte, o avem pe frânzele este, ama duneau sunt știu că una organizație serioasă are site și cât mi-am întrebat în mine, nu e asta țea, nu știu, vă răsumă, ți nu poate să plătească,
Ama după aderarea țel site-ul, lipsește să avem un tineri om care va servicirească acel site. Eu mă îndoiesc că avem oameni tineri care pot să dar acel lucru. E, Mindescu, tu zilele noastre, sigur are mulți armăniți lucrează tu. Și mine ies cu sigură. Este în asta ocazie, eu mă minduiam cu Flori, ți în greșta e, mine, am zburat și tumult andamos și în conclu, mindui și zici că prota că este podcast, este mutrit și văzut mult largo, și că este apelul meu, este dimandarea mea, este plăcărie a mea către tinerii creatori, va să aibă efectul. Așa Le, sigur, le așteptăm. așa sigur e. Așa, curioasă. Lila, voi să întreb niheamă, tini câți ani a adrat interpretare de conferință? Ația că e prota oare când o zburăsc cu altul vără, ție Ma, adică ideea ca de tineri, a ca tineri în mine lucram, mine vii în Belgrad, la lucru atunci tu chirou la comunismul, la organizația tinerilor. Și mi duceam picăiuri. Mi duceam la congresuri a tinerilor nu știu, de multi creatori. Și cum îi duceam cu ăștia funcționarii a partidelor, atunci a ei, ăștia cam vechi bărnuri, nu știa limbi. Mm, Și la țele congresuri, la țele adunări, timini era mare harau. Spot sectare. Eram tineri, aveam concentrație, știam una limbă, la altă limbă și era una mare experiență timenii. Nu mai știi lucrare cu limba, ama și țeli căliuri, țeli când mă le vedeam mine, toate țeli craturi, o alăgai lumea tută cu acel lucru. Limbile, limba, este una armă mult, așa este. mult mare armă, mult cu cuvării mari. Așa este. Știți a noastră limbă care putu să rămână ei, tubană, a câți ani, fără stat, fără academie, fără institut de limbă. Lipsește cu toate forțele ce le avem, cu toată sila ce o avem, intelectuală și altă, să ținem și să lărzim la tinerii și a-ți văzire după ei. Noi nu avem un dreptul să dănăsim. Nu avem un dreptul dininte tinerame care ieri după noi. Aki Căsescu, tața, și la noi, tu parea noastră este a fu ideea să adrăm sibă mai mult conținut, cum zițitora, pe armânești pe internet, tața că ajută mult și tața că fații ca fi un ți știi să dară și la ții asti bun și la ții ia cață mâna când o poate să o dară. Da, ma eu mă îndoiesc cu tora că așa ței tineri oameni pot să află și interesul și material to este lucruri. Că este lucruri, voi zic, poate schimbă și plătită cu vără proiect. Și țeli site-uri, și țeli, nu știu, proiecturi, voi zic că nu-i necesar să schimbă voluntari. Yeah. Voia este, vrerea este, ama are lucruri care poate schimbă
tu cadrul acel de proiecturi diferente pot să și află tinerii și interes. Ți este important ca fiul din noi bănează de ceva. Așa este. Până Sony are, să află cu la zilele noastre are opțiuni, cu fonduri, cu actări, cu proiecte, cum să și știi. Are multi. Ari, ved eu că voi aveți acolo una echipă fantastică, că adrați proiecturi fantastice, ti tot armâname, numai știi armâni de tu României, ma cu cel proiectul ți l-a hurhit, învățăm armânește și în concluția, era ajutor de toți noi, de toți, te armâni de toate craturile. Era un mare amintatic. Și voi de lihi aveți și resurse, aveți și posibilitatea ca Histo Europa și aveți apropiare la fonduri europene de cultură, de limbă. E, așa este. Are culai cum să se adară. Aricolai, te-ți cu mine optimistă. Te-ți cu optimistă și când v-ați dat Dumnezeu sănătate zin tu României, să facem obeti ti, ti echipi, ti timuri concreti, ti ca fi una activitate să nu mai nominal să intrăm și ca numă escu membru de este comitetul în conclu. Nu, schimb eficace tu lucrurile de un team. Că un om nu poate să da rățiva. Mine pot să mi fac 3 lei la cona, pot să fac mai și un lucru. Ștuilichia mea mi înverim ca răsnolas după noi a ușlie, un bărnu care va poartă pe numerea lor, este ți o drăm noi cu mare pedimo, nu drai țiva, nu drăm țiva, ni mini, ni avans. Tețea tineri oameni, fetiți, fciori, nică una oară vă demandu, vă plăcărsescu, apropiați-vă și intrați să apărăm limba noastră și să o lărgim mai minte. Nu avem altă. Xenii nu vă ajută, nu vă înălțână limba cană din afară, mași noi, că răsputură a ușile noastre și cu cama țân sculii și cu cama țân posibilități, să țină limba, să țină adeții, tradiția, să îngrăpsească. Noi to este chiro. Eu avem atâtea posibilitate cu tehnologia modernă și cu această inteligența artificială, cu internetul, care ne este pe dispoziție cu multe lucruri, lipsește să ne așonăm ca să nu ne ducem minte. Așa este. Te-ai minduită vreo oară la Alexarea asta, cum se știe de vărăchiroiu, ahânti, iuban era ahât camazori și oamenii bânaltă tu lei din noi și la cum fu bana tau, ți te dusi tu locuri ahât îmșati. Te-ai minduită vreo oară la, zicem, contrastul la este, trădi isnafea de iu ahurhiș și de-apoi ți vizuși tu lumii. Paris și deschidarea asta intelectuală și deschidarea asta culturală. Este ca te ciudii, până Sony. Nu te, Alexandra, fitica mea. Mini, mi-amintai tu hoară, eu nu avea electricitate, nu avea ceva.
învețam pe lampă de gaz. Și după aia, ația ca tu chirou de, nu știu, de praistorie. După aia vine și tip civilizații, un soi de civilizație. Avea căriuri, avea strade, avea sculii, avea electricitate, avea... După aia vine televizor. Și după aia mi duci de una nică, de un nic loc, ca știp, ca Scopia, mi duci Parizii. Mi duci tu în altă lume. Voi zic că tu una bană, ti noi armăie, ti mini ca vără ți s-a mintat tu un nică, tu nic loc, fără condiții ți le avea lumea civilizată, tricui eti, ansării eti ansării, mini ca individu, tu bana mea. Ți va zică că ți putem tora, este nica mai efculă. Ti tuți noi armăile, mai să dăm, uh, cum vă zic, să ne deschidem inima și să lucrăm de un lucru, de un scopò. Tora nu avem ananghi să însărim eti. Tora tutti ne sunt la dispoziție. Ia veți, tine ești să București, mine ești cu Belegrade, zburăm când hima bem café de dun. Și dem pe mobeti și bem café de dun. Toate ațele avantajuri lipsește să ufilisim, să profităm de toate aceste lucruri care ne se da, tu interesul nostru, tu interesul a veghearea limbii ei, a veghearea a identității ei, tu veghearea a averea ți-o lăsare a noastră, care este mare, care este hândoasă, care este de malmă. A nu cunoștem, nici mulți armâni nu cunosc literatura armânească. A nu se cunoască alanță. Așa Avem e. mari talenturi, avem mari scritori. Lipsește să-i spunem, să adrăm vizibili și talanță. Aceea este scopul. Să ne vedem un cu altul, să ne legăm oșiții, ei să știe de noi să știm de ei. Așa să dare, așa simne ninti. Alte tolie nu. Anche ceri, conflicti, le vizum tutti. A cât spolim, a cât morti. Nu. Maș rigare, maș punturi, a cât se are și vreare. Atunci are loc tituți. Sunt țărilor ăsta. Are. Eu știu că are. Ești cu sigură că are. Cum ești cu sigură că avem mulți tineri, fete, feciori, care vor tihi samintutul fumeia armânească, să înveață limba de la mama, de la fensu, de la babăsă, de la tetăsă. Va să ajutăm și cei care nu au vor ația tihi, ați duchescu că sunt mult mai aproape de noi decât de la altă parte identitatea. Că ți identitatea, ție este identitatea. Nu este mai și identitatea națională. Identitatea este lucru de duchiare uminichească. Aceea este. Limba, noi ziceam tot na. Limba este
patrida noastră unică. Eu tora me firesco su utilizesco esta frase, essa sintagma, că ți educ tu poziții nivună, a ți nu știu limba. Yeah. Prota hilima mea care nu zburaște ghini limba. Am zducheaște carmână. Zducheaște carmână. Are duchiare. Se interesează mult, ți sfații. Cât nu drață și ea ca tineră, ne da multe idei. Numai limba nu voi mini chiro, ați-ai alatul sau meu. Bărbatul nu era armân, în casă nu zburam armânești. Ați o știa permânești, un vițel la babă să și la tete să știi, că ca fi vera acolo litrițea. Am agini că știi și hântul. Și pentru Sony are și tu ți nu știu am avut să învețe, tățea că ai mai când îți și mini oameni ți învițară cama salami, cama delihia, învițară Mhm. ca mări. Anda era tricuți de hinghița, multul, la hiștrăițăți. Și Minduescu că, va lăsare loc, știi, ațeiții, nu știu am avor să învețe, nu știu am aduchescu. Noi avem exemplu al Dimitri Nicolaevici al nostru. Era și prezidentul al Uniunii și secretar. Tini rom care este țința generației, țința vârnuri de Armânescu de fumealia lui Nicolaevici Belgrad, Amacană nu zbura armânești. Și el veni la Lunină, era tiner, era ficiuricu. Și a curhis în viață limba, ază, Dimitri, și sorsa Lila, ea cam abțână, mai el zburaște, îngrăpseaște, ghivesește, singur, cogitorul tuturor noi de la Lunina, ama el care să nu și dea singur, de cărță să înveață limba, și ți va zic, acel ți va să înveață, are posibilitate. Învățați de un altul tiner om de Macedonie, Dragan Maria Georgievski, care de măsa asta macedonă a fensul erman. Am nu putu să viață în casă limba. Tora zburaște și îngrăpsește armânește. Este, poate, cum să înveță alante limbi xene? Nu-i problem. Mini, tora dar una digresii. Mini limba macedonească învățai la scolii când închisi. Când închisim la scolii Dobroșeana, tu dă, ți era ca tinoiti scolari, de la 6 până la 16 de ani, cană nu zbura macedonește. Poți minduiești ți avanturi avea dascălul cu noi. No, noi învățăm, el nu învăță limba macedonească ca limba xeană. Că noi nu știam. Tot e posibil, mas este greu că nu avem sculii statali, că nu avem dascăli plătiți, că nu avem, tu Macedonie le-au toate țările posibilități, am ahât duneau, ahât slărzi, ahât să asimilă, că ți spunea Maria, nu pot să dară un grupă cam mare, relevantă, eh, te zbacă dascăl armânescu, plătit de la stat. Ei au un dreptul. Ți vă zic, tora hurhiră de la un proiect ți mersește multul, de la gărdiniță, nu de la școala primară, de la gărdiniță. Au ahurhește și fciolii când înveață limba de 5-6 ani. Este mult mai ieftin apoi să hibă, să armână tu ureche limba
de dadă, limba de babă, limba de străușilor. Mm. Amățeale lucruri tu te lipsești fără slăbare. Voi, tu, României, cum știu eu, cât le știu bine, tu, Constanța, aveți multe bune acțiuni și cu ficiuristii, și cu folclorul, și cu. Ama toate țările sunt legate de limbă. Hiți, aveți o congregație de oameni tu în loc și asta e cam efecul, am și aveți și resurse și aveți și vreare. Am mare, mare respect de toate cei dascai de scăliță care le înveață fecioristii de la grădiniță până la sculie. Și acei ficiuriți și fetițe care uh, ne hârsesc cu tot la țările manifestații culturale, cu folclorul, cu jocurile, cu cântii stărmânești. Ația e te ciudi. Atât lucruri lipsește să duce în minte. Așa este. Lila, noi ne apropiem de plictisita mobetia noastră. N-a trecut chirolul. Trecu, așa este. Și Da? te hăristăsesc cu te optimismul și te energii. Și te Tot mutriți nu. asta, Tot tot nu. na ți caftă culai, tot na ți caftă soluții. Fel de țea nu drămțeva. Noi, de plictisită, tot avem trei întrebări scurte. Prota este masa e zbor, armânescu ținai mai mult țari hari. A cât seare. Mașa cât seare. E. Vrerea ei când îți n-a cât Da. Maxus ti noi minduescu că în greacă, orlo. Ai văr măcare armânească ținai mai mult țari hari? Oh, cum nu. Plățintă. Plățintă. Plățintă ți-o dea babă mea, dadă mea, tetele. Așteptam Vasilița să adreași tu alte ocazii, am de Vasilița Părălu. Și când eram cam când eram niț, își dada ne băga, tu ca fi coduri băga pără. Și noi ne hărseam ca nămașa ne încăzu. Dar când învățăm că nu știți, iară ne hărseam. Așa este și eu voi plăținta. Știți? Ai văr cânti cu armânescu ținai mai mult țari hari? Am. Dadul închirui cioprachea. Și mi hărsi mult când o auzi Flori, o băgă pe albumul ei. E. Ațea este cânticul Mindescu, cânticul care l-o auzi și l-o învețai, aveam 3-4 ani, poate și mai puțin. Și atât mi încucutam când o avea vără, când o avea vără iurtii în casă, tu, la vețeni, în coară, și mine tot, că eu eram mică și mă vina, nu mi băga în hor, am mine mi uideseam și știți cu cicioarele, jucam, ora și mi țineam de bărnu, dadul la închiroi ciuprache, nimeni, neacă chiseam, tiți sta zbora, mă mult îl vreau. E aceea asta, și nică e acel cântic, tu minte, nică l-am. Și u Hristusescu, Florica, că îl băgă pe ațel PSD-ul al ei, nu știu, E, de e, multe, de multele e, țigani. știu că fu pe un CD-urile ei cânticul ăla. Da, da. Mi-aduc aminte. Lilaț Hristusescu nica nuară că și duși și pțești mă bete cu noi ahântu chiro și Hristos ti tot copus ladrat ti pen centru, tața că este o inițiativă bună și am o mutea că va să puteți să vă adunați cât cam mulță, cu cât cam mult chiro și să vă chicăsiți și să dați lucru bun de adun. Dați că poate să hibă multul
dissimasi și să îngrecă mult ti limba noastră. Ama asta este și cum este tihea a proiectului. Când dacă proiectul are și ca una bană și ca una miră a ei, ama să nici din noi să ținem lucrurile tu bană. Mira este tot na oama, fără de noi, mira nu l-ar ceva. Așa e. Serioasă tini, aceea se hărăsesesc, Alexandra, și mi hărăsesc mult ca te vizui, ca te cănăscui, și am la dei ca vă ne vedem. București, Beligradi, altul loc, îți vedem. Și mă îndoiesc că am mulți, poate că nu va lăsa, că este un interviu, nu este dip ca ațeale ți le drați până tora. Nu are multă răbdare, are multă nădie, are multă umuti și are multă dămândări. Mhm. Și nică nu ară ți Hristusescu ți îndedești ocazie să petrec hăbari, să petrec cu plăcării la tinera mea, de care mi îndoiesc că este care multe doare, știi îngrăpseare, știi alte moduri de exprimare pe limba a noastră și ne așteptăm toți că asta ția genitorul nostru. Mas nu lăsăm cărți după noi, mas nu lăsăm limba îngrăpsită. Vă așteaptă, vă așteaptă ței țiind după noi, nipostii, paranipostii, vă întreabă eu chirum chirou. Eu nu voi să dau ahtări apandise, voi zic că niposia noastră, paraniposia noastră, va să dar un timp de buni armâni, de tinsit armâni și de alepți, scritori, poeți, care vă sibă a predusiți pe toate limbile de lumea asta noastră. Haristonica unoară, titinieții dragi și închinăciuni la toți motritorii voștri, și vă or este podcast zbânează nica multul și vedeți tu emisiune să băgați cât mai mult tineri oameni. Așa este, așa, Ahăd de la mine. așa fu și ideea noastră să luăm cât cam mai mulți oameni, oameni cu multă experiență de bană, oameni cam mai tineri și să ascultăm țiare. Tinerii să-i cunoștem, da. Noi de estivănurile noastre ne cunoștem toți și știm care ți adrăși, cum adrăi, toate le știm, dar vrem să-i vedem, să ne ienă tinerii. Mhm, mhm. Așa este, că pentru Sony îți destinii ta să neagă lucrurile cam alargu și zină și alte bărnuri totna. Haristonica nu are lila și Haristoșa mutritorilor a noștri ți nămutrire și ea este stămână. Noi băgăm tuti mobesle noastre, le alinăm și pe YouTube, tațea că Mhm. tora Facebook a hurhi să șteargă live-urile după 30 de zile. Tațea când care ați vreți mutriți una emisiune ți fu avaș mai mult chiro, le aflați tuti pe YouTube, pe frânza de YouTube Armâna mea media, Haristonica Noară și să aveți tot una seară mșată și joia care hini vă învidăm iara cu altă moabeti. Haristo! Iar stă și noapte bună, seară bună să aveți toți. Închinăciunea toți utritorii de emisiunea asta. Seară bună.